zone. Salutare la toți Salut, salut! și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să avem un challenge de făcut aici la Lidl. Facem unul contra unul facem. Da. Aici reciclăm flacoanele, împărțim banii noi doi și trebuie să cumpărăm lucruri utile. Produse. Da. Să ne cumpărăm produse. Utile. Da, dacă trecem peste suma aia, pierdem. Da, că o să împărțim banii în jumătate și dacă mergem peste, dacă depășim, pierdem. Da. Haideți că revenim. Deci, fraților, am adunat 124, 50. Aici. Deci, hai să vedem ce ne luăm. Da, da, să știți că o să scădem ce o să-și ia mama. Mama o să-și ia cafea, Da, zahăr și pasta de dinți. pastă de dinți. Vedem. Hai. Am împărțit banii, suma totală și o să avem 62 și 62 de lei. Hai să vedem ce ne luăm acum. Da, acum o să ne despărțim. El o să filmeze de pe telefonul lui și eu o să filmez de aici. Ok, deci ne întâlnim mai încolo, bun? Da. Ok, hai, da, baftă. Baftă știe. Hai să vedem. Vezi că trebuie să cumperi util. Util. Orice util. Util trebuie. Da, ok. Hai. Hai să vedem. Hai să vedem. Dar știți, o să am o tehnică. O să, cum îi zice, să mă duc la mâncare, că mâncarea e utilă. Că așa n-am ce să iau. Nu e util, știți? Trebuie să am ceva ca să folosim. Am uitat și tot aici. Ce să luăm? Asta. Cred că să o iau. Stai să mă duc repede la el. Vezi? Trebuie să spun. Să vedem cine cumpără cele mai multe lucruri și în banii ăia. Ok, am înțeles. Ce Da, bine utile, că mi-ai zis utile, că am uitat. Utile, da, și eu am uitat și de aia acum. Trebuie să căutăm cele mai ieftine chestii. Aceeași tehnică. Avem aceeași tehnică. Dacă mă duc eu de la tine. Stați așa. Let's go around. Look. Nu ăsta. Look. 2 lei 79. 2 lei 79. Bun, e bun. E bun. 2 lei 79. 2 lei 79. Așa. Stai să mă duc să-mi iau coș. Coșuleț. Să-mi iau coșuleț. Nu știu, pot să țin toate mâine albistei. Și așa ne mai și uităm ce mai este. Dați. Așa. Da, Ce să luăm? Trebuie să fiu foarte atent. Și acum mă duc să caut ce să îmi iau.
Revin când găsesc eu ceva. Deci eu mi-am găsit ce mi-au, m-am întâlnit și cu Edita aici. Eu o să-mi iau așa Doritos din astea, nachos. Și nu știu, mă duc să mă mai uit ce mi-au. Revin. Să zic eu, zic să îmi iau și eu o tigaie din asta. Cu ce? O tigaie. Îmi iau o tigaie mai bine. Știi ceva? Mă duc să-mi iau pizza congelată, mă duc să-mi iau. Haide să vedem unde e. Uitați aici. Vă informăm că vânzarea produselor alcoolice, a produselor care conțin tutun și a băuturilor energizante este interzisă în normă. Vă mulțumim pentru înțelegere. Eu mă duc să le pun în coș și revin. Așa. Acolo, du-te la unde sunt casele, aici. Te duci drept și dreapta. Mi-a zis fratele meu că pot să-mi iau coș din ăla mic. Mă duc să caut un coș din ăla. Revin. Ce am găsit coșul aici? Mă duc să mai caut. Și ce fac? Mai iau ketchup dulce, că n-am acasă. De care să iau? De care să iau? Cred că iau ăsta. 7 lei. Bun. Uitați-o pe mama mea. Uite ce mi-am luat. Ha? Nu, e gata. Tata pe doamna să treacă. Ia, știu ce mi-am, gata. Luăm din asta ceva. Hai să vedem. Ce luăm? Cred că iau asta mic. Ha? Nu știu. Mic de 10 lei. 15 lei prea mult. Nu. Să treci ceva bun cu banii, știți? Oh, ce mult sunt, fraților! Asta nu... Nu știu ce luăm. Asta luăm. Iaurt. Ceva iaurt. Ce iaurt e? Nu, ce iaurt? Ce iaurt? Ăsta nu. Uitați, fraților, am dat de el. Ce ți-a luat? Ia, ce ți-a luat? Nu te uita. Mi-au din astea. Maxi. Câte să-mi iau? Mi-au unul că n-am bani. Punem acolo. Și îmi iau și un din ăsta. Mamă! Așa. Și o felie de lapte. Punem aici. Lasă-ne! Ce luăm? Fulet. Am luat deja pe fuleți. Ce luăm, fraților?
Hai, hai, hai. Nu știu ce iau. Este cea înghețată? Stix. Nu mai este înghețată Stix. Nu vine să cred. Ceva mai ieftin, nu mai înghețată, da. Luăm o apă. Apă. Apă minerală plată. Luăm, ce să luăm? Nu știu, frate, nu ce să iau. Că trebuie foarte util. Hai să vedem. La lucru. Câte lucruri ai? Nu mă uit. 5. Aici mă duc. Scuze. Mai ies dulciuri pe aici. Fraților, nu știu ce să-mi iau. Nu știu ce să-mi iau. Ce să astea? Da, nu știu ce sunt. Fai, nu știu ce să-mi iau, bă, fraților. Revin când găsesc ceva. Mi-am găsit astea. Și cred că e destul. Dacă mai găsesc ceva, că nu știu cât am până acum. Revin imediat. Nu știu ce iau. Kinder Maxi. Nu știu, fraților. Luăm din asta. Cereal cu lapte. Așa. Luăm din asta așa. Băutură cu gust, ha? Hai că merge. Merge. Merge? Că merge? Ce nu merge? Să luăm și ceva mai care costă mai mult. Dar tot așa pe mâncare mergem. Ce luăm, fraților? Pătane cu ciocolată, astea? Nu are? Ha? Ce ziceți? Astea? Hai că luăm. Hai că luăm. Să luăm un salam ceva. Știu eu ce știu. Știu să fac. Stai, de unde e? Aha, uite, uite. Stai, asta e? Da. Așa. Ciocolată Dubai, 25 de lei, băi. Aha, aici multe lucruri. Hai să vedem ce luăm. Hai, nu știu ce mai e. Aici. Cazul din astea. Ceva. Hai că luăm astea. Ce ne luăm? Ok. Hai să vedem, mai luăm ceva repede. Rapid că trebuie să mergem acasă. A zis mama. Hai aici.
Lăsați așa, stai. Maioneză. Maioneză. Hai. Așa. Haide. Așa, maioneză. Deci, ăsta e coșul meu. Așa mi-am luat. Ieri și-o luat mai multe decât mine. Să vedem dacă am destui bani. Dacă mă încadrez. Lăsați pe mama. Pe lucru. Putem, da, să vedem 62 de lei. 62 de lei, da. Da, da, da. În Facem total, calcul după aia. da, facem după aia. Dar Hai, vezi să că revenim imediat. trebuie să punem, da. Uitați totalul nostru 118. Și acasă facem asta. Calculul. Da, calculul. Calculul. Maxi Kingu și felia de lapte nu am putut să luăm doar câte una, că trebuia la set. Și așa că nu am mai luat. Salut! Acum o să vă arăt ce mi-am luat de la Lidl. Și facem și calculul. Da, și facem și calculul. Deci, prima dată o pungă de chipsuri Doritos. Cât e? 5 lei 39. 5 lei 39 plus ketchup mild. Cât e? 6 lei,9. 6 lei,9. 09, ai pus? 09? Ăsta așa 09, da. Așa, ce mai e? Plus Milka, Milka, astea. prăjiturile Milka. Da. 13 lei și 99. 13 lei și 99, așa. Așa. Plus pizza asta. Asta Stone Baked Pizza. 24,22. 24,22 egal 49,69. 49,69. Așa. Și eu, uitați ce-am, cred că am pierdut. Dacă facem calculul... Hai, dacă faci tu calculul acum. Fă așa. Gata? Ia telefonul. Nu, lăsați așa, că putem să facem și noi. Fă așa, 108, cât ai tu? Eu? Da. 40. Stai așa că nu. De la recente, Da, hai că punem pe pauză. 49,69. 49,69. Da. Și pune acum așa, Zi. 118,54. 18,54 Și cât ai tu acolo? 49, minus 49,69. 49. 49,69. 68,85. Am pierdut. Ai pierdut. Deci eu am câștigat. Da. Vezi? Mai multe lucruri și am pierdut. Da, deci hai și să vă prezint, mă scuzați. Așa, am aici sos maioneză, o salată, așa. Ia să vedem ce scrie. dacă nu luam salata asta, câștigăm. Da, cât o costă? Nu știu, vreo 6 lei și ceva. Da. Deci asta, salata, bomboanele astea, cu umplutură și din astea. Da, cu portocală, nu? Da. Ok. Cred că mai e ceva? Nu, doar portocală. Da. Jeleurile astea cu gust de Coca-Cola. Rulourile astea. Eu căutam Ciocolată. din astea și n-am găsit. Îți dau ție! Iaurtul ăsta. Cu ce? White chocolate. White chocolate, atât. Ok. Așa. Îl trag eu pe Milka dreapta. astea îți deschise că a vrut tata. Așa. Astea. Ca mine, vedeți? Da. Telepatie. Și aici loto. Avem aici lotourile. Pufuleți loto. Toții cred că știți. Așa. Și laptele ăsta cu cacao. Proteic din ăsta. Da. E bun. Așa. Na, cine o câștigat? Tu ai câștigat. Deci ai un punct la challenge. Punct la challenge? Dați-ne idei acolo în comentarii de challenge-uri. Ce challenge-uri să mai facem. Hai. Și cam atât a fost cu vlogul de astăzi, fraților. Vă salut. Salută și tu vlogul.
Salut, salut! Hai, ceau fraților!